Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Maria a întrebat cum se va face lucrul acesta. Și am zis și voi repeta astăzi, când ne uităm la ce ne cheamă Dumnezeu să facem, fără să alterăm mesajul, fără să reducem mesajul la o formă care ne este ușoară. Dacă lăsăm mesajul lui Dumnezeu, dacă lăsăm cuvintele Domnului Iisus, chemarea lui așa cum este, vom realiza că suntem și noi în poziția lui Marie. Vom realiza că ne uităm la trecutul nostru, că ne uităm la păcatele cu care ne mai luptăm, că ne uităm la contextul în care ne aflăm, că ne uităm la câte puțin roade am adus, deși poate de ceva timp suntem creștini. Ne trezim în poziția Mariei și să zicem nu. Cum se va face lucrul acesta? Pentru că mă uit logic, rațional, nu are cum să se întâmple. Și e important să ajungem la acest adevăr. Dar nu ajungem la acest adevăr dacă noi avem un mesaj al Evangheliei alterat, modificat, unde credem că prin propriile eforturi putem ajunge să împlinim chemarea lui Dumnezeu. Dumnezeu ne-a chemat mai mult doar decât să avem o moralitate îmbunătățită. Ne-a chemat să arătăm pe Hristos. Hristos să fie fratele mai mare dintre mai mulți frați. Ioan zice, cum El este El, așa suntem noi pe pământ. Frate, soră, dacă suntem onești, ar trebui să zicem, cum se va face lucrul acesta, Doamne, că mă uit la mine, cum se va face? Mai bine să fii în poziția asta, pentru că acel cum se va face te va ajuta. Va veni răspunsul să afli cum. Dar când nu ajungem la acest punct și credem că e doar vorba, hai să fac un pic de efort, să fiu, nu știu, mai blând, hai să fac un pic de efort, să nu mă supăr, să fac un pic de efort, să damage control, să nu fiu chiar așa rău, ca să zic așa, sau să nu fiu chiar așa păcătos, să fiu cât de cât un om bun. Dacă credem că asta este creștinismul, am trecut pe lângă. Și trecem pe lângă și continuăm să ignorăm lucrurile care poate să ne dea pacea, lucrurile care poate să ne dea un avantaj, lucrurile care pot face posibil imposibilul. Hai să vedem răspunsul îngerului. Cum se va face lucrul acesta? Zice așa, versetul 34, Maria a zis îngerului, cum se va face lucrul acesta, fiindcă eu nu știu de bărbat? Îngerul i-a răspuns, acum fii atent la răspunsul îngerului. Pentru că răspunsul îngerului aici pentru ea este și răspunsul la Samson. Când Samson s-a aflat într-o situație imposibilă, un leu, nu de 200 de ani, nu un leu bătrân, un leu tânăr, un leu plin de forță, vine înspre el. O situație imposibilă. Cum se va face lucrul acesta? Cum voi învinge acest adversar care este mai puternic decât mine? Este o întrebare care tu poate o ai. Cum? Răspunsul la Samson, răspunsul la Maria. Ghici, este și răspunsul pentru noi. Biblia zice așa, îngerul i-a răspuns, Duhul Sfânt se va coborî peste tine. Nu știu cum o să se facă. Cum o să se facă? Îngerul zice, Duhul Sfânt se va coborî peste tine. Și puterea celui prea înalt. Vezi?
te va umbri. De aceea Sfântul care se va naște din tine va fi chemat Fiul lui Dumnezeu. Răspunsul este, există Duhul Sfânt. Există Duhul Sfânt. Fratele meu și sora mea, sunt problemele care le carăm zeci de ani de zile pentru că ignorăm persoana Duhul Sfânt. Când zic ignorăm, nu mă refer la faptul că nu știm că Duhul Sfânt face parte din Sfânta Treime. Nu mă refer la asta. Că putem ști că există Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, dar în practică, în realitate, să ignorăm Duhul Sfânt, care este tocmai soluția să putem ajunge la ceea ce ne cheamă Dumnezeu. Oare un om păcătos poate să-L exprime pe Hristos fără roada Duhul Sfânt? Nu! Oare un om muritor poate să aibă superioritate spirituală asupra domnii, asupra entități care au existat pe pământul ăsta de secole, fără carismele Duhului? Nu! Duhul Sfânt va veni peste tine. Ceea ce este imposibil, Maria, ceea ce tu întrebi, există o soluție, se numește Duhul Sfânt va veni peste tine. Puterea celui prea înalt te va umbri. Ne uităm la Samson, leul tânăr, mai puternic decât el, vine, dar care este soluția lui Dumnezeu? Care este planul lui Dumnezeu? Citim, hai să ți-l citesc. Mă duc imediat în cartea Judecător, da? Biblia ce zice? Samson, Judecător 14:5, Samson s-a coborât împreună cu tatăl său și cu mama sa la Timna. Când au ajuns la vile din Timna, iată că i-a ieșit înainte un leu tânăr și mugind. Duhul Domnului a venit peste Samson. Asta a fost răspunsul. Asta a fost soluția lui Dumnezeu. Și asta era în Vechiul Testament. Dar aș vrea să-ți spun că în Noul Testament, unde avem un legământ mai bun, și asta e pentru noi. În fața imposibilului, în fața situației unde zici, da, Doamne, aici, cum o să fac? Cum o să se poată? Duhul Sfânt. Duhul Sfânt. E răspunsul. De aceea Dumnezeu să ne ajute să nu-L ignorăm. Este cineva la care ai zis de Domnul, are inima împietrită, are inima împietrită. Soluția cerului, când Duhul Sfânt va veni, va convinge lumea. Și atunci ne ducem în rugăciune și cerem lucrarea de convingere a Duhul Sfânt. Zicem, Doamne, am dat argumentele mele, am vorbit, am făcut tot ce am putut, dar tot are inima închisă. Dar Duhul Sfânt, Duhul tău poate să-l convingă. Există de fapt un prieten care era cel mai bun prieten înainte Domnul să mă mântuiască. Și bineînțeles, când am fost mântuit, ce crezi? Primul suflet care vreau să-l văd mântuit era el. Dar o încapaținare. Am vorbit, zero. Am zis, ok, poate nu sunt destul de elocvent. I-am dat cărți, băiat deștept, l-a și citit. Și îmi corecta, îmi dădea cărțile cu corectare. Zice, aici nu este așa, aici nu este așa. Am zis, dar cum o să fac cu omul ăsta? Și i-am dat cărți de oameni experimentați în a explica Evanghelie și tot are ceva de reproșat. Am zis, nu. M-am rugat, am zis, nu. Nu, am făcut tot ce trebuia. Și într-o zi Dumnezeu mă pune pe inima, dar un lucru n-ai făcut, n-ai postit pentru el. Am zis, ai dreptate, am făcut multe, dar asta n-am făcut. Post, o perioadă. Și într-o zi mă întâlnesc cu el. Și zice, Glenn, trebuie să-ți spun ceva. Zic, ce? L-am primit pe Domnul Iisus și vreau să mă botez.
Nu venea să credem. Zic, ce? Există lucruri, știi? Ești exact ca Petru, când îngerul l-a scos din temnița. Biblia zice, credea că visa. Mă rog în numele lui Iisus Hristos să trăiești sau să mai trăiești astfel de experiențe. Dumnezeu să te uimească prin Duhul lui, așa încât tu să crezi că visezi. Petru credea că visa. Când el mi-a zis asta, zic, stai un pic, sunt într-un vis, e realitate, ce aud? Unde eu n-am putut, oameni experimentați, cărți care explica clar Evanghelie, n-au putut. Dumnezeu mi-a zis, roagă-te. Convingerea Duhului a lucrat. Unde vezi că nu poți? Oare noi cunoaștem, aici nu a zice lucru care ne pot da pace. A zice, oare noi cunoaștem persoana Dumnezeirii care ne poate da pace, care ne poate ajuta să împlinim misiunea noastră imposibilă și totuși prin el posibil. Cu această întrebare te las să te gândești. Dumnezeu să te binecuvinteze.